Adică eu dacă o complimentez pe fiică mea în ideea că, în primul rând, că sunt sinceră, în al doilea rând, pentru că eu cred că iar crește ei stima de sine. Asta credem noi. Mult mai sănătos și mult mai eficient este să-l întrebi pe copil când a realizat ceva, să-l întrebi tu cum te simți acum. Ce crezi tu despre ce ai făcut? Cum te vezi tu acum? Pentru că imaginea de sine exact asta este. Cineva din exterior te validează. Cineva din exterior îți spune oglinda. Bravo, ești deșteaptă, ești frumoasă, arăți bine, ești așa, ești așa, ești așa. Când dispare oglinda, ce se întâmplă cu tine? Asta am făcut ani de zile crezând că le cresc stima de sine. Da, știu, asta facem toți. Și așa îi creștem pe copii. Uite ce zic ceilalți despre tine. Copilul ajunge să creadă despre el ceea ce zic alții că el este. Și asta e problema cea mai mare. Când copilul se validează, crede că este deștept, frumos, inteligent și oricum, pentru că alții zic. Când este în comparație cu alții. Tu ești mai bun decât alții. Nu, tu ești bun așa cum ești. Nu contează cum sunt ceilalți, nu contează dacă ai depășit pe cineva, dacă ești sub cineva, ești bine cum ești tu.